Un cutremur cu magnitudinea de 4,8 s-a produs noaptea trecută în zona seismică Vrancea. Mișcarea telurică a avut loc puțin după miezul nopții, la o adâncime de 140 de kilometri și a fost resimțită atât la București cât și în mai multe orașe din țară. Inițial, Institutul Național pentru Fizica a Pământului a anunțat că seismul a avut o magnitudine de 4,7 pe scara Richter. Ulterior, instituția l-a revizuit la 4,8. Cutremurul de noaptea trecută a fost resimțit în special de cei care locuiesc în blocurile cu 10 etaje. Din fericire, până acest moment nu au fost raportate pagube materiale. Mihai Diaconu, specialist, Institutul Național pentru Fizica a Pământului, a explicat care sunt motivele de îngrijorare la acest moment, cu privire la apariția unui cutremur puternic în țara noastră. Cutremurele acestea fac parte din seismicitatea de fond a zonei Vrancea. Nu au nimic extraordinar în ele, nici ca magnitudine, nici ca adâncime, nici ca formă de manifestare. Deci nu trebuie să ne mire sau să ne punem probleme, a afirmat Mihai Diaconescu. Cu privire la apariția unui nou cutremur în România, specialistul spune că, din păcate, nu există nicio metodă pentru a stabili magnitudinea unui viitor cutremur nici la noi în țară și nici pe plan internațional. Mai mult decât atât, Mihai Diaconescu susține că românii nu trebuie să se panicheze, ci trebuie să își ia toate măsurile de prevenție în vederea unui eventual cutremur mai puternic. În acest moment, nu există motive de îngrijorare suplimentare față de cele care trebuie să le avem în pregătirea populației pentru un eventual viitor cutremur major, pentru pregătirea instituțiilor care trebuie să intervină în asemenea situații. A mai adăugat acesta, relatează Antena 3.ro.